Eu nu mai vreau să te aud și nu mai vreau să te simt, și nu mai vreau să mă simt prost dacă nu mă simt iubit. Eu nu mai vreau să mă mint, să-mi da speranța pe mâine, că un om ce te-a rănit n-are cum să te facă bine. N-am să te rog și îți ordon să stai departe de mine. Nu sunt miloc și nicio loc să nu mai pot fără tine. Mai bine pleacă, du-te de unde ai venit, că-i bine. Vedeam în tine rubine, vedeai în mine ruine. De la tine am vrut tot, Doamne, cât pot fi de prost. Să cred că una ca tine îi va respinge pe toți. Cei care toți o încearcă, tu dai speranță că iese. În cazul ăsta n-are sens de tine să mai împese. Și ce contează dacă tocmim om fericirea? Doar e la modă să ne batem joc de ce ne iubea. Doar e la modă să renunță dacă devine greu. Treziți-mă când e la modă să fii iubit mereu.